acțiune. Poleară, scandalul, adevărat, nu ce se întâmplă pe net. Joc pentru a câștiga. Băile, tai semnalul tare în tastatură nu e suficient. Contact ca în MMA, analizez adversarul, categoria grea. Sunt pe free mode ca în GTA. Țin garda sus, am spus să-mi apăr centura. Nu vezi ca Muhammad Ali, două boli, fricile demonii mă iau nasol pe toți după o sticlă de vin. Scuip adevăr până când îmi revin. Văd doar cu trap și bando. Răspunde pe cameră pe vagabond. O minți și pe mă dacă ridici palat. Un pumn în coaie, n-ai nevoie de canto. Cât am băgat eu, dar nou. Vor drill, dau drill, fac kill după kill la kill. Headshot e arco skill. Poleară, scandalul, adevărat, nu ce se întâmplă pe net. Joc pentru a câștiga. Băile, tai semnalul, tare în tastatură nu e suficient.